În timpul acesta mi-am dat seama că tot ceea ce Domnul ne învață în Scripturi despre misiune este fundamentul pe care putem să clădim și să lucrăm ca misionari, ca lucrători care îl urmează pe Domnul, ca pescari care împlinesc porunca sa. De fapt, sunt două metafore folosite de Domnul atunci când cheamă pe ucenici. Unul este pescar, da? E înțeles de ce, pentru că erau pescari și le-a zis: veniți să vă fac pescari de oameni. Este felul în care pescarilor le-a transmis cum să împlinească chemarea sa, să-L urmeze pe El, făcând ceea ce El a venit să facă. El a venit ca să aducă Evanghelia și să ne caute pe cei pierduți pentru a ne da mântuire. Cea de-a doua metaforă este cea a secerișului, secerători. Pe ambele le-a introdus Domnul în momentul chemării ucenicilor. Despre cea de-a doua, în Matei 9, citim că Domnul s-a oprit, a privit gloatele risipite ca o turmă fără păstor și le-a spus ucenicilor: mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Rugați pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul lui. Sunt cele două metafore și cea de-a doua e iarăși de înțeles. De ce o folosește Domnul? Că era la îndemână, înțelegeau foarte bine din metafora aceasta ce înseamnă lucrarea de misiune. Se ocupau cu asta, se ocupau de cultivarea grânelor, de secerat și făcând analogie cu cele două metafore puteau să înțeleagă ce înseamnă chemarea lui Dumnezeu la lucrarea de misiune. Eu aș vrea să o folosesc pe a doua astăzi și să privim în Ioan 4, două versete, versetul 35 și 36. Dacă vreți să ne afișați versetele acestea, Ioan 4, 35 și 36, este contextul în care Domnul vorbește cu femeia samaritiancă și prilej cu care le transmite în cele două versete fundamentele misiunii. Și de aceea aș vrea să începem cu aceasta. Se poate să... în spate este, da? Nu ziceți voi că mai sunt 4 luni până la seceriș? Iată, eu vă spun, ridicați-vă ochii și priviți holtele care sunt albe acum, gata pentru seceriș. Și următorul verset: cine seceră primește o plată și strânge rod pentru viața veșnică, pentru ca și cel ce seamănă și cel ce seceră să se bucure în același timp. Betuel ne spunea despre metafora aceasta a pescuitului. Ca să pescuiești, în primul rând trebuie să te duci la baltă, trebuie să te duci acolo unde este peștele. Da? Când Domnul folosește această metaforă, cea de-a doua, cea a secerișului, îi învață din înțelegerea secerișului, în primul rând înțelegerea naturii secerișului. Pentru ei era foarte limpede ce înseamnă strângerea recoltei. Apoi îi învață urgența secerișului. Prin metafora aceasta le spune: voi ziceți că mai sunt 4 luni până la seceriș și atunci când e timpul potrivit pentru secerat, nu mai e timp de pierdut. Atunci, dacă nu este strâns la timp secerișul, grâul este compromis. Și cea de-a treia lecție pe care o învață din această metaforă a secerișului este valoarea secerișului. Încheie spunând: cine seceră strânge roadă pentru viața veșnică. Dragii mei, privind la aceste lecții pe care Domnul le pune înaintea lor din această metaforă a secerișului, vreau să ne răspundem la întrebarea: când și care dintre biserici este gata să răspundă chemării la misiune? Când și care dintre credincioșii din biserică sunt gata să răspundă chemării la misiune? Domnul nu folosește întâmplător aceste metafore, ci o face cu scopul ca ei să răspundă. Așa știm că funcționează aceste
forme literare, da, stilistice în discursuri. Sunt folosite, Domnul folosește parabole foarte frecvent, cu scopul de a-i ajuta să judece, să evalueze lucrurile cu aceste elemente foarte familiare pentru ei, ca apoi să-i transfere în lucrarea spirituală a împărăției lui și să-i ajute să înțeleagă cum se împlinește aceasta. Așa o face și când este vorba de misiune. Și răspunsul la întrebarea cum putem să facem lucrare de misiune, în această metaforă a seceratului, este, în primul rând, înțelegând natura spirituală a misiunii. Voi sunteți chemați la o lucrare spirituală. Ridicați-vă ochii în metafora pe care o folosește Iisus cu seceratul, nu are semnificația de îndreptați privirea înspre o anumită direcție. Da? Dacă și-ar fi ridicat privirea să privească la lucrurile din jur, acolo, în locul în care Iisus a avut această lecție a secerișului pentru ei, n-ar fi văzut holde și grâne. Eu am fost arheolog în Israel, am fost la șantier arheologic și cu ocazia am și vizitat siturile din Israel, aproape toate. Printre altele am văzut și locul acesta. Dacă s-ar fi uitat, n-ar fi văzut holde, ci ar fi văzut o grămadă de samariteni care veneau în fugă să vadă dacă femeia care s-a dus în satul ei și le-a spus, l-am întâlnit pe unul care e un profet. Nu cumva este ăsta marele profet despre care părinții noștri ne-au spus că va veni? Știți că samaritenii credeau în legile, în primele 5 cărți ale legii, în Tora. S-au interesat de ea atunci când au fost aduși din Asiria și Babilon să-l populeze țara după ce au fost duși în robie evreii și de teamă să nu fie afectați de animale sălbatice, de răzbunarea zeilor. Ei știau, așa era în gândul lor, că zeii sunt locali. Și au vrut să știe cine sunt Dumnezeii, cine-i zeul acestui ținut, ca să-i aducem închinare și să ne purtăm bine, ca nu cumva să ne stea împotrivă. Așa au ajuns ei să cunoască Tora și din ea știau că Moise a zis, Domnul Dumnezeu va ridica din mijlocul vostru un profet ca mine, să ascultați de el. Aceasta era așteptarea samaritenilor. Au alergat să vadă dacă nu cumva acesta este profetul despre care spunea Moise în Tora. Cei ce sunt chemați și răspund chemării la misiune sunt cei care sunt capabili să-și ridice ochii și asta însemnând să îndrăznească să privească realitatea spirituală din jurul lor. Ce înseamnă asta, fraților? Înseamnă că noi trăim într-o lume, da, în care se manifestă realitatea firească, începând cu noi. Da? Dar că în plan nevăzut, în lumea aceasta, este prezent Dumnezeu, este prezentă realitatea îngerilor nevăzuți, este prezentă realitatea demonilor nevăzuți. Da? Este prezentă realitatea Duhului cu noi. Duhul este prezența lui Dumnezeu cu noi, nevăzută, da? Manifestată deseori prin puterea și prin minunile pe care El le face. Trăim într-o lume în care nu poți să vezi realitatea aceasta cu ochii fizici. Realitatea spirituală nu poți percepe cu simțurile firești. Ea ți este revelată. Și ceea ce spune Domnul acestora este îndrăzniți să priviți realitatea spirituală din jurul vostru. Nu e, Ioan este cel care mereu cheamă sau pune în evidență chemarea lui Iisus la această realitate. Începe cu Ioan 2, în care le spune despre un alt vin. Da? Un vin mai bun, la nunta din Cana. Este
cel pe care El a făcut înmulțind apa sau transformând apa. În capitolul 4, în discuția cu femeia, tocmai le-a spus femeii despre o altă apă. Dacă ai fi știut cine sunt eu, tu mi-ai fi cerut și eu ți-aș fi dat apă vie. În dialogul cu femeia aceasta îi spune, ți-aș fi dat o altă apă, diferită de asta. Ea a gândit imediat și a zis, practic, înseamnă că nu mai fac drumul ăsta să vin până aici să scot, o să se rezolvă problema. Numai că știți noi, dilema, că pe urmă a spus cum să scoți tu apă, că fântâna e adâncă și n-ai cum să scoți apă. Domnul îi spune, îți dau o apă care stâmpără cu adevărat setea și mi-i spune și care nu se epuizează, care se transformă în viața ta într-un izvor. Zice, un izvor care țâșnește până în veșnicie. Este inepuizabil, a spus. În dialogul cu femeia aceasta o conduce spre o apă care este diferită, care stâmpără sufletul omului, căutarea lui lăuntrică. În același dialog vin ucenicii și spun, învățătorile, hai să mănânci. Și știți ce le spune Domnul? Eu am de mâncat o altă mâncare. Păi ce mâncare ai de mâncat? Cât este ziua, trebuie să fac lucrările celui ce m-a trimis. Doamne, te-am lăsat flămând, ne-am dus, ne-ai trimis să căutăm de mâncare, ți-am adus de mâncare, acum noi ne întoarcem și tu, în loc să mănânci, stai de vorbă cu femeia asta. Domnul îi spune, este și o altă mâncare. În capitolul 6, iarăși, după ce mulțește pâinile și peștii, și în următoarele zile a fost căutat cu abundență de oameni că s-au bucurat și au mai vrut pâine și pește de gratis, Domnul se oprește cu mâhnire și le spune, căutați mâncarea care rămâne. Dacă ați ști că există o altă mâncare, o altă pâine, și apoi a spus, eu sunt pâinea care s-a coborât din cer și dă lumii viață. Dragii mei, cei care pot să răspundă chemării la misiune și să împlinească lucrarea Domnului, sunt cei capabili să poată vedea această realitate din jurul lor. De aceea, dragii mei, pentru a răspunde chemării lui Dumnezeu trebuie să fii un om spiritual. Cineva spunea că motivul pentru care oamenii nu aud chemarea lui Dumnezeu este pentru că nu mai trăiesc în natura aceasta în care ea se face auzită. Vocea lui Dumnezeu nu mai poate fi auzită de oameni firești. Când în biserică oamenii sunt firești, vocea lui Dumnezeu, al Duhului lui Dumnezeu, nu poate fi auzită, că ea nu e auzită cu urechile acestea. Le atinge inima oamenilor care prin Duhul devin duhovnicești. Dragii mei, de aceea aș vrea să insistați și să vă rugați. Știu că sunteți biserică penticostală, dar cred că e nevoie în biserici penticostale să insistăm și să chemăm pe bisericile acestea să trăiască cu adevărat prin Duhul. Dacă umblați prin Duhul, să și trăiți prin Duhul, spune Pavel. Chemați la a fi duhovnicești. Nu a te lăuda și a spune cum ai vorbit în limbi atunci când ai fost la stăruință, ci a trăi prin Duhul. A fi spiritual, a fi duhovnicesc. E adevărat că nu poți să fii duhovnicesc fără Duhul. Da? Asta e definiția simplă a apostolului Pavel. Noi ne numim duhovnicești după diferite considerente. După cum ne îmbrăcăm, după cum ne pieptănăm, după cum ne rugăm, după poziția pe care o avem. Sunt tot felul de considerente. Cât de frecvent facem nu știu ce, discipline spirituale, venim la biserică. Definiția lui Pavel este mult mai simplă. El spune, voi sunteți duhovnicești dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește cu adevărat în voi. Poți să stai în cap, poți să faci exerciții, poți să faci orice. Duhovnicesc nu poți deveni decât prin Duhul. Așa că, dragii mei, în continuarea angajării în misiune, rugați pe Cel care dă Duhul Sfânt. Îmbracă-ne, Doamne, cu Duhul Sfânt.
În viața ta, dacă vrei să auzi chemarea lui Dumnezeu și dacă spui, auzind pe acești tineri pe care i-a chemat Dumnezeu și spui, mă, dar pe mine de ce nu mă cheamă Domnul? Cum ar putea să mă cheme Domnul? Eu spun ceva, problema ta este să auzi chemarea lui Dumnezeu, nu să-ți fie făcută. Ea este făcută. Este o parabolă, probabil că ați auzit-o și voi, despre natura atenției sau care ne captează atenția. Cu doi oameni care s-au dus un oraș aglomerat. În New York spunea povestea, parabola. Unul era bancher și unul era agricultor, fermier. Și la un moment dat, bancherul zice, wow, în vălmășala aceea, o grămadă de oameni, zice, cineva a scăpat o monedă, cineva a scăpat o monedă și o spus și de câți cenți. Și agricultorul zice, lasă-mă în pace, nu spui tu că în iureșul ăsta și în gălăgia asta tu ai auzit că a căzut o monedă. Și a zis, nu mă înșală auzul. Eu zice, lucrez zilnic cu asta. O monedă de 5 cenți a căzut și s-a îndreptat în direcția de unde a venit zgomotul și a găsit o monedă de 5 cenți. Foarte mirat. Celălalt, cum a fost posibil ca tu să auzi zgomotul unei monede și să știi și de câți cenți este, dar a mai mers un pic și se oprește el. Zice, auzi un greier aici în mijlocul New Yorkului, zice. Ălalt a zis, să nu spui tu că aici în gălăgia asta și de mașini și de oameni și tu ai auzit un greier. Nu zice, nu mă înșală urechea. S-au apropiat de o zonă verde, un părculeț acolo și pe măsură ce s-au apropiat și s-a concentrat, a auzit și celălalt, sunetul greierului. Povestea asta, de fapt, spune că oamenii aud acele lucruri, acele semnale cu care sunt familiari, pentru care sunt receptori. Dragii mei, dacă noi nu vom putea să ne ridicăm privirea și să devenim duhovnicești, să știți că nu putem face o lucrare de misiune. Lucrarea de misiune este una spirituală. Dacă încerci să o faci cu mijloace firești, nu vei reuși. Vei eșua. Studenți de la CRST, obiectivul vostru în continuarea răspunsului la chemarea Domnului este să fiți plini de Duhul Sfânt. Nu veți ști ce să faceți. Nu veți auzi glasul Domnului. Dacă nu veți fi familiarizați cu asta, ca un bancher cu sunetul bancnotelor, să auzi vocea Duhului Sfânt. Să vezi ce vede Dumnezeu. Să privești pe oameni. A ridica ochii înseamnă să privești pe oameni așa cum privește Dumnezeu. Spunea fratele care s-a uitat de la înălțime peste Tokyo. Să văd oamenii așa cum îi vede Dumnezeu. V-ați întrebat vreodată cum îi privește Dumnezeu? Este o imagine în Luca 13 în care au venit să-i spună Domnului două tragedii, cu intenția să-L întrebe, Doamne, de ce s-a întâmplat asta? Cât de păcătoși trebuie că au fost oamenii ăia? Prima tragedie este despre un grup de galileeni care au venit să se închine, să-și aducă jertfele la un praznic și Pilat a făcut exces de zel. Era o lege în imperiu, în tot imperiu, că acolo în provincie n-aveau voie să se întâlnească mai mult de 10 bărbați într-un grup, ca nu cumva să se facă comploturi împotriva imperiului. Și era tolerată legea asta, da, și li se permitea să fie mai mulți la sărbători, că știau că asta le sunt obiceiuri, de aia vin să-și aducă jertfele, e sărbătoare și atunci vin toți, și din diaspora, și din Israel, la templu, și de obicei făceau rabat de la asta. Numai că odată Pilat a făcut exces de zel și a aplicat legea. Era un grup de galileeni, mergeau să-și ducă jertfele și i-a măcelărit legal. Nu aveți voie mai mult de 10 bărbați. Atât de tragic a fost măcelul acesta, încât toată lumea știa și eu vin să-i spună Domnului, Doamne, trebuie că au fost tare păcătoși. Dacă în timp ce își aduceau jertfele, ai permis să fie în felul acesta măcelăriți. Întrebarea a fost,
lor trebuie că au fost tare păcătoși. Și Domnul îi surprinde și le spune: credeți că au fost mai păcătoși decât voi? Eu vă spun nu. Dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Cea de-a doua tragedie pe care eu spun Domnului, probabil, este ca să-l facă să fie și el impresionat. Cum, Doamne, nu e suficient că au murit atâția oameni, tu nu ești deloc. Nu ai nicio reacție, nicio impresie. Și au venit să-i spun: dar de iudeii peste care s-a dărâmat turnul din Siloam. Despre ăștia gândeau, ăștia trebuiau să pățească, pentru că erau iudei care lucrau la un turn pentru romani. Pilat a vrut să zidească un turn acolo din care să supravegheze ce se întâmplă la templu atunci când veneau mulți la praznic. Și au angajat iudei acolo. Și cei care nu erau angajați priveau la ăștia și ziceau: fusteți niște trădători de neam. Cum să lucrați pentru romani? Auzi, pentru un turn de unde să ne supravegheze. Ei, săracii, așa își câștigau pâinea pentru ei și familiile lor. Și gândeau: ăștia sunt niște trădători. Probabil că despre tragedia asta au gândit: Doamne, ăștia meritau. Ai auzit despre cei peste care s-a dărâmat turnul din Siloam? Și Domnul turnul tresare. V-ați întrebat vreodată de ce Domnul nu e impresionat de aceste tragedii? Știți care este răspunsul? În ceea ce spune El: toți veți pieri la fel. El a văzut o tragedie mult mai mare decât cele două. El a zis: toți oamenii vor pieri la fel dacă nu primesc Evanghelia, dacă nu se pocăiesc. Dragii mei, asta înseamnă că prin Duhul reușești să privești pe oameni în felul acesta. Să știi că sunt două categorii de oameni. Cei care au auzit Evanghelia, l-au primit pe Hristos și sunt mântuiți, și cei care n-au auzit Evanghelia, care n-au crezut și sunt osândiți. Știu că este, cum să spun, scandalos acum să faci afirmații de felul acesta. Ești extremist. Cum să spui că vor fi mântuiți numai cei care au auzit Evanghelia și l-au crezut în Hristos? Dragii mei, oricât de scandalos, o spune Scriptura. În Fapte 4, Petru spune: în nimeni altul nu este mântuire. Pentru că nu a fost dat un alt nume oamenilor în care să fie mântuiți decât numele lui Iisus Hristos, care s-a dat pe sine. Până când nu poți să ai privirea aceasta asupra omenirii, care îi împarte în două: oameni care vor trăi veșnic cu Hristos pentru că l-au primit pe El ca Salvator, și oameni care vor fi veșnic despărțiți de El în tragedia mare a pieirii pentru că nu l-au cunoscut pe El sau pentru că nu l-au primit pe El. Cum îți este privirea? Dacă reușești să privești pe oameni în felul acesta, poți să auzi chemarea la misiune și poți să urmezi. Dacă privindu-ți peste oameni, vedeți, noi suntem sau avem împrejurări în care trădăm ce natură există, primează în noi. Spre exemplu, poate cel mai bine îl vedem la o colectă. Încercați să faceți o colectă despre o familie căreia a murit vaca și au 12 copii și de acolo aveau lapte, brânză și mâncare. Haideți, fraților, să facem o colectă, să le cumpărăm o vacă. Sunt aproape sigur că 10 vaci se vor cumpăra după colecta aceea, pentru că oamenii reacționează la tragedii de genul acesta. Dar comparați aceasta cu prezența unui misionar care spune: sunt 60 de milioane de oameni în Turcia care n-au auzit niciodată Evanghelia și care sunt în pericol de moarte. Haideți să facem o colectă, că Domnul a chemat pe misionar să meargă acolo. Comparați cele două colecte. Și fără să jigniți pe nimeni, fără să vă pronunțați voi, nu știu cum, diferența aceasta va spune cum e biserica. Dacă colecta mare este cea pentru vacă,
Să știți că biserica este firească. E o tragedie ca cineva să rămână fără hrană. E o tragedie să fie copii fără părinți, să fie copii abandonați, să fie oameni care n-au ce să mănânce. Dar tragedia mai mare este că vor muri dacă nu-L cunosc pe Hristos. Nu numai ei. Când ochii sunt ridicați, nu e selectiv. Da? Nu e selectiv cum se spune Evanghelia, lui ăștia săracii. Nu? Un om care prin Duhul vede tragedia din jurul lui a oamenilor pierduți, el știe că și omul acela cerșetor și copilul acela abandonat care nu are ce să mănânce și ăla care se plimbă în mașini luxoase în Tokyo și doarme pe pierne moi, e în pericol de moarte. Și nu zice, mă duc la ăsta, la săracul ăsta, să-i duc Evanghelia și să îi dau ceva de mâncare să fie mântuit. Ăia, nu știu, o trăiesc bine. Nu trăiesc, sunt morți. Până când nu-L vor cunoaște pe Hristos, ei nu cunosc viața. Oamenii de aceea au nevoie să audă Evanghelia. Așa e că uneori suntem selectivi, să știți că felul în care reacționăm, felul în care privim pe oameni, selecția aceasta după aceste criterii, trădează natura noastră. Haideți să ne rugăm astăzi, Doamne, deschide-ne ochii. Ochii aceia duhovnicești. Să putem privi peste oameni, să știm că sunt în tragedia asta. Când eram la școală, la institut, am avut un profesor la misiologie care a încercat să ne spună în mai multe feluri cum să avem ochii aceștia deschiși, cum să privim cu ochii spirituali. Și să imaginați-vă că mergeți pe un drum și într-o casă, prin geamul transparent, vedeți familia întreagă la masă, la cel mai frumos moment al ei. Ce nu știu ei dinăuntru este că a luat foc casa și că în curând va ajunge la ei focul și tu treci pe lângă casa aceea și te uiți și te întrebi, măi, să-i deranjez sau să nu-i deranjez pe oamenii ăștia? Cum să-i deranjez acum? Că sunt la cel mai frumos moment al lor. Și ne-a pus întrebarea, cum te-ai simțit? Dacă în gândul tău vei spune, măi, mă bag eu în familia lor, în momentul acesta intim al familiei lor, da, e adevărat că a luat foc casa, dar îmi văd de treaba mea. Cum te simți dacă focul ajunge la ei și vor pieri acolo? N-am avut cum să nu spune, cât vinovați că am trecut nepăsători pe lângă. Vinovați că nu ne-a păsat și ne-am avertizat că sunt în pericol de moarte. A fost felul în care El ne-a ajutat să înțelegem asta. Și apoi, mai târziu, am avut eu o experiență. Dumnezeu m-a călăuzit în asta. Un grup de oameni dintr-o biserică făceau evangelizare la metrou. Și studenții veneau cu metrou de la biserică și au găsit acolo. Unul cu o portavoce, striga, pocăiți-vă, dacă nu mergeți în iad. Câteva surori încercau să împartă Noul Testamente, oamenii le respingeau și au venit foarte revoltați cumva la institut, că ăștia ne fac pe noi de râs. Zic, ce ați pățit? Unde ați fost? Uite, am fost la biserică și când am întors, ce am întâlnit la metrou, îi înjura lumea și înjurau pe toți pocăiții, lăsați-ne cu evangelizarea voastră. Eu i-am auzit și am zis, bun, mâine mergem la metrou noi să faceți voi evangelizare cum trebuie. E, dacă ăștia nu știu să facă, mâine mergem la metrou, primiți fiecare câte 5 testamente și atunci când le distribuiți și vorbiți cu un om și oferiți testamentul și le-ați terminat, venim înapoi, da? Au încercat ei să sustragă, Nu, cineva trebuie să o facă bine. Dacă ei o fac rău, haideți să o faceți voi bine. Și nu i-am lăsat, m-am dus cu tot grupul anului 3, ne-am dus la stația de metrou, la acea stație de metrou și am spus, faceți-o așa cum se face, nu ca ăștia care ne fac de râs. S-au tot codit, Nu dura mult, cred că în vreo 6 minute a venit un polițist. Ce-i cu voi aici? Am văzut că i-a luat la întrebări, m-am dus acolo, acum eu i-am băgat în asta, am să-i scot. Și am zis,
Așa am fost atunci, nu am fost pregătit. Dar am zis, Domnule, ca ce căutăm acolo? Și eu am zis, Domnule, noi am aflat, noi suntem de la teologie, ei sunt studenți, sunt profesorul lor, și am aflat că oamenii ăștia sunt în pericol de moarte. Și noi știm care este soluția salvărilor. Și am venit să le spunem, să se salveze. Neînțelegând mare lucru, n-aveți ce să căutați aici, lumea vine de la lucru, obosită. Și am zis, stați un pic. Dumneavoastră sunteți polițist. Dacă ați afla că este o bombă la metrou, dumneavoastră cred că ați avea sarcina să evacuați pe cât puteți, cât mai repede. Nu? N-ar trebui să le spuneți, salvați-vă, ieșiți afară de la metrou. Știu eu ce am de făcut, nu știu ce. Am încercat el să-mi spun, nu, zic, e o analogie doar la care vreau să vă gândiți. Ce s-ar întâmpla dacă dumneavoastră ați ști că este acolo, dar ați spune, dar oamenii ăștia vin obosiți de la lucru, cum să-i deranjăm? Da, să-i liniștiți, să iasă afară din metrou, fiecare la rândul lui. Și dacă ar exploda bomba și ar surprinde acolo, cum v-ați simți? Deci ce vrei să spui cu asta? Vreau să vă spun că noi am aflat că aceștia oameni, așa cum să presupunem că dumneata le afli că e o bombă la metrou, noi am aflat că oamenii ăștia sunt în pericol de moarte. Și noi știm că este o cale în care se pot salva. Crezi că este în regulă să trecem nepăsători și să le lăsăm? Nu știu ce am înțeles. Au zis, da, dacă așa stau lucrurile, continuați să o faceți. Nu poți să faci misiune, nu poți continua lucrarea de misiune, nu poate fi o biserică misionară decât atunci când această viziune spirituală este limpede înaintea ochilor noștri. Dragii mei, rugați-vă pentru asta. Doamne, deschide-ne ochii, ridică-ne ochii. Vrem să devenim duhovnicești. Nu doar să spunem că suntem pentecostali, nu doar să spunem că noi am cunoscut pe Duhul, să trăim prin Duhul, să privim prin Duhul, să știm că oamenii sunt pierduți. Cea de-a doua lecție pe care Domnul îi învață din această analogie cu secerișul este urgența secerișului. El îi spune să știți, așa cum voi, când știți că a venit sezonul secerișului, nu e timp să stați să vă gândiți, să ne oprim acum din altele și să secerăm, ci lăsați totul. Să știți că sezonul secerișului am aflat că în Israel și acum. În vremea secerișului nu merg copiii la școală. Copiii sunt duși pe câmp, acolo unde se seceră, vor să continue să transfere responsabilitatea asta. Sezonul ploios este mult mai delimitat acolo. Acum, anotimpurile la noi s-au tot suprapus, așa, dăm vina pe încălzirea globală. Dar acolo, când începe musonul, începe să ploaie. Când nu e sezon de ploaie, nu ploaie. Eu am fost, așa cum am spus, la arheologie și de câteva ori s-a norat. Am zis, vine o ploaie și ne prinde aici cu toate în șantier. Și am zis celui care conducea șantierul, profesorului, trebuie să strângem repede, stai liniștit că nu ploaie. Cum? Zic, uite ce nori sau și jos și... Nu, zice, nu ploaie. Și nu ploua niciodată. De vreo 3 ori s-a întâmplat asta. Și am zis, dar de unde știi că nu ploaie? Nu-i sezonul de ploaie. Atunci mi-am dat seama că Biblia face referire la nori fără ploaie. Ei erau familiari cu asta. Când începe însă sezonul ploios, și dacă nu vezi norii, va ploua. Va începe ploaia. Pentru că știau asta, știau că nu pot să întârzie perioada seceratului. Întârzierea însemna ca seceratul, grânele să fie compromise. Vine ploaia, nu se mai poate secera și grâul acela este compromis. Încolțește, nu mai e bun pentru făină. Dragii mei, când Domnul le-a dat lecția secerișului, ca să învețe cum se vor angaja cu adevărat în lucrarea la care El le-a chemat, de misiune, le-a spus, când veți înțelege natura secerișului și când lăsați ca Duhul să vă deschidă ochii, să vă ridice ochii, atunci veți face cu adevărat misiune. Când veți vedea pe oameni pierduți și știți că voi aveți soluția.
voi aveți răspunsul salvării. Când vă simțiți vinovați că oamenii aceia ar putea să audă și să se salveze și ei. Și apoi le spune, când știți că este urgent asta. Sunt 3 motive pentru care Domnul le spune că e urgent secerișul. În primul rând, vremelnicia vieții. Viața este vremelnică. În 2020 am făcut eu am văzut statisticile. La momentul acela, 10 oameni mureau în fiecare secundă. Cât, ai spus, 10 oameni pleacă din lumea asta. Întrebarea este unde se duc. Ce se va întâmpla cu ei? Că noi știm că viața nu înseamnă doar delimitarea asta între naștere și moarte. Este veșnică. Răspunsul în Scripturi nu este decât unul. Cine crede în Hristos va fi mântuit, cine nu va fi osândit. Urgența secerișului, urgența misiunii este dată de vremelnicia vieții. Nu știi dacă vei mai avea ocazia. Eu am trăit o tragedie de curând. Am întâlnit pe un om după 28 de ani. Când eu eram student, el era student la construcții, ne-am cunoscut în București, s-a pocăit, a venit la biserică și acum eu, fiind în București, eram la altă biserică, dar l-am întâlnit pe stradă. Sorin, ce faci? Era inginer constructor, își făcuse casă undeva lângă București, la Afumați. Ce mai faci? Cum ești? Am aflat că era divorțat, că stătea cu altă femeie, că soția lui era în ospiciul de psihiatrie, cea pe care eu o știam, Simona. Și era foarte jenat, nu știa cum să răspundă la întrebări, că știa că nu sunt de acord cu asta. Și am spus, și la biserică mai mergi? Nu mai merge la biserică. Și am zis, Sorin, de ce te joci cu viața? Cine te-a supărat? Pe Dumnezeu nu poți să fii supărat. Nu știu cum de-ai ajuns în toate situațiile astea, dar n-ai voie să fii supărat pe Dumnezeu. Întoarce-te la Dumnezeu. Fratele meu, el zice, păi, nu știu, aș veni, să știi că am avut momente așa în care m-am gândit, eu am cunoscut Evanghelia, am fost la biserică și am spus, hai duminică, era vineri. Zic, hai duminică la biserică, uite, eu sunt aici la Popanan, haide la biserică unde slujesc eu acum. El mergea într-o altă biserică. Și au zis, nu pot duminică, că am de predat o lucrare. Deci trebuie să facem recepția la o casă, dar zice, duminica următoare vin. Tragedia a fost că următoarea duminică am fost la mormântarea lui. Mama lui, căruia îi povestise, că uite, m-am întâlnit cu Emil, și era credincioasă. Și eu povestit că mi-au promis că vine la biserică. Și să știi că vine la biserică duminica următoare. Și m-a sunat joia să-mi spună, Emile, o tragedie s-a întâmplat. Sorin a murit. Cum a murit? Am înțeles că v-ați întâlnit și ți-au promis că vine la biserică. Așa este. Eu l-am chemat duminica trecută. O zis, a intrat în casă, era iarnă, cu lemne pentru șemineu, le-au pus jos și după ce am crezut că se scutură. Am văzut că se lasă pe spate și au căzut și a fost gata. A făcut infarct. Vremelnicia vieții oamenilor ne spun că nu pot să amâni. Secerișul nu are voie să fie amânat, le spune Domnul. Nu amânați vestirea Evangheliei, că oamenii mor și vor pieri în păcatele lor. Și voi veți da socoteală că vor spune, vă vor întreba. Vedeți, noi trăim un răspuns la o întrebare greșită. Răspunsul este greșit că întrebarea e greșită. Întrebarea este ce se va face Dumnezeu față de cei care n-au auzit Evanghelia? Cam așa sună întrebarea. Că voi ziceți că numai în Hristos este mântuire și nu zicem noi, așa spune Scriptura,
Și ce se va face acum Dumnezeu? Că lui vor spune, ăștia ești nedrept, că pe noi ne trimiți în iad și noi n-am auzit Evanghelia. Și eu de ce spun că e întrebarea greșită? Pentru că dacă pe Dumnezeu l-ar întreba, el ar avea răspunsul. El a spus, nu e adevărat. Eu am avut soluție pentru voi. Am trimis biserica să meargă până la marginile pământului. Vreți să întrebăm de ce n-au venit și la voi? Să știți că întrebarea e greșită. Dacă vrem să ne întrebăm cine va răspunde și cum va răspunde celor care n-au auzit Evanghelia, este biserica. Pe noi ne vor întreba. Nouă de ce nu mi-ați spus? Dacă ați știut că este o soluție a salvării, de ce ați tăcut? Ți-a fost jenă, ți-a fost rușine? Ai crezut că mă deranjezi? Noi avem un răspuns de dat, știți? Întrebarea este greșită, ce se va face Dumnezeu? Întrebarea trebuie să fie, ce mă fac eu? Ce voi răspunde eu? Că au fost oameni lângă mine, că am trecut pe lângă ei, că nu mi-a pasat. Că n-am luat în serios faptul că există o stare spirituală a lor care îi duce la pieire dacă nu vor auzi că este o cale a salvării. Nu ești mai puțin vinovat ca polițistul ăla care ar ști că este bombă la metrou și tace. Ca să nu-i deranjeze pe oameni. Să nu le strice buna dispoziție. Dragii mei, vremelnicia vieții ne obligă să folosim orice ocazie în care să spunem oamenilor, este o salvare. Hristos, să știți, că vrea și poate să vă mântuiască și pe voi. Primiți-l pe El. Apoi, dragii mei, cel de-al doilea motiv al urgenței este competiția dintre cele două împărății. Cuvântul Domnului ne spune că diavolul, 1 Petru 5:8, cu puteri din ce în ce mai mari, cu energie din ce în ce mai multă, caută, dacă e cu putință, să piardă și pe cei aleși, să-i doboare și pe cei aleși. Își întețește în vremea aceasta eforturile ca să câștige cât mai mult. Biserica ce face? Diavolul își îndețește și își multiplică eforturile ca să doboare pe cât mai mulți. Întrebarea este o biserică care să, măcar la fel să facă, să-și îndețească lucrarea, puterea, energia, să câștige pe cât mai mulți. Sunt două împărății în competiție. Noi știm și finalul. Vine vremea când Domnul va pune capăt împărăției celui rău. Acum e vremea în care oamenii pot să treacă dintr-o împărăție în alta, să aleagă în ce împărăție sunt. Și tu ești cel care poți să le faci chemarea. Împărățiile sunt în conflict. Dacă ești în împărăția Domnului și vrei ca ea să înainteze, ca ea să crească, atunci ar trebui să știi că fiecare efort și fiecare om câștigat de cel rău este unul pierdut pentru împărăție. Nu mai poți ezita. Și apoi, dragii mei, misiunea este urgentă pentru că se întoarce stăpânul. Nu mai este mult, să știți. Se întoarce stăpânul. Dacă credeți că acel verset din Matei 24:14 ne permite să spunem, aia mai este până vine Domnul, că noi nu facem misiune și Evanghelia nu ajunge la toți oamenii ca să le fie de mărturie. Versetul ăla spune, Evanghelia aceasta a împărăției va fi vestită tuturor oamenilor pentru a le sluji de mărturie. Atunci va veni sfârșitul. Unii cred, și am auzit pe unii care au zis, las că nu vine Domnul, că încă mai sunt mulți care n-au auzit Evanghelia. Dragii mei, nu vă amăgiți. Să știți că se va împlini ce a zis Domnul. De fapt, Biblia ne arată împlinit evenimentul în care
din orice națiune vor fi oameni care vor auzi Evanghelia. Citiți Apocalipsa 7:9. Acolo spune că am văzut două entități, spune, despre care îngerul a spus să nu nimiciți pământul, nici marea, nici pe oameni, până când nu vom pecetlui două entități. 144.000 din Israel și apoi spune o mulțime nenumărată. Oameni din orice națiune, de orice limbă, din orice norod, care și-au spălat hainele și le-au albit în sângele mielului. Ioan, dragii mei, n-a profețit că va fi. Spre deosebire de profeția Apocalipsa, el a fost în Duhul dus în dimensiunea lui Dumnezeu. Și a văzut lucrurile cum le vede Dumnezeu, de la începutul lor până la sfârșit. Și a văzut o biserică din orice neam, de orice limbă, din orice trib. Există o biserică de genul acela, să știți. Nu este întrebarea dacă se va întâmpla asta sau nu. Întrebarea trebuie să-ți o pui dacă ești și tu părtaș la această lucrare. Pentru că celor care au lucrat la asta, Domnul le va spune, veniți binecuvântații mei, uite-ți ai mei, că voi ați făcut lucrarea mea. De aceea, dragii mei, misiunea este urgentă, se întoarce stăpânul. Nu mai e mult și vine. Singurul motiv al zăbovirii lui, spune Petru, este îndelungă răbdare, ca și alții să audă Evanghelia, să fie mântuiți. Dragii mei, misiunea este spirituală. Ridică-ți ochii. Misiunea este urgentă, nu mai zăbovi. Este un termen, de aici este și denumit cursul Kairos. Kairos înseamnă timpul oportun, timpul prielnic. Timpul prielnic este astăzi. Astăzi este timpul în care să spui Evanghelia, să răspunzi chemării lui Dumnezeu și să împlinești chemarea Lui. Dar Domnul le spune și cât de valoroasă este misiunea. Cine strânge, cine seceră, strânge roadă pentru viața veșnică. Dragii mei, să știți că nicio biserică, niciun om nu va face cu convingere misiune până când nu crede că e valoroasă. În criteriul selecției noastre, alegerii lucrurilor, este ceva. Valoarea lor este cea care determină prioritatea lucrurilor. De-aia te scoli dimineața să pleci la lucru, că te aștepți să iei salariu. Îți place, nu-ți place, ai dormit destul, n-ai dormit destul, te trezești să pleci. Da? Pentru că socotești că lucrul ăsta îți aduce o valoare. Câștigi banii aceia din care mănânci, din care îți trăiești viața. Da? Și după valoarea lucrurilor, noi le stabilim prioritatea. Să știți că asta spune și ce înseamnă biserica pentru tine. Dacă ți-a venit o ofertă să mergi să câștigi nu știu ce, suplimentar, duminica, și tu te-ai dus acolo, în loc să vii la biserică, nu te mai amăgi. Spune întotdeauna, biserica este importantă pentru mine cu ceva mai puțin decât o afacere de nu știu câte sute de euro care câștigai atunci. Fii măcar sincer, onest. Dacă atunci te-ai găsit tu să te relaxezi și să te duci cu prietenii când era cina Domnului și au zis, hai mă să mergem la... Și n-ai putut să spui, nu pot, am ceva important de făcut. Ce e important de făcut? Păi e cina Domnului. Las că e și luna viitoare. Nu. E ceva atât de important. Dacă nu poți să faci asta și dai curs invitației și te duci cu prietenii să te relaxezi, fii măcar onest și spune, cina Domnului e ceva important pentru mine, dar cu ceva mai puțin decât relaxarea cu prieteni. Altfel te amăgești. Intri în lanțul ăsta al fățărniciei. Așa este, dragilor, și cu valoarea secerișului. Dacă crezi că este valoroasă misiunea, atunci vei face lucrul ăsta. S-a lăsat așa prin biserici, cumva, vestea, nu-i actuală, nu-i numai de acum. Am înțeles că
De mult a fost asta. Am auzit o parabolă cu o femeie care avea 3 fii. Și au zis, pe unul e foarte deștept, îl fac doctor. Unul și el e, dar e mai realist, așa, pe el îl fac inginer. Unul zice, nu prea e bun de nimic, îl trimit misionar. Cumva, dacă nu ești bun de altceva, fă-te misionar. Nu e adevărat. Cei ce sunt la școala de misiune știu despre ce vorbesc. Ca să fii misionar, trebuie să fii cel mai bun. În primul rând, în calitatea vieții tale spirituale, așa cum am spus. Trebuie să fii un om duhovnicesc. În ce privește cunoașterea Scripturii și a teologiei. Acolo nu ești acasă să întrebi pe pastor, auzi, cum e cu treaba asta? Nu prea înțeleg. Nu, acolo vin alții să te întrebi pe tine. Cum e cu asta? Și tu trebuie să le dai răspunsuri. Trebuie să fii cel mai bun. Trebuie să înveți limbi străine, să poți să vorbești cu ei, să poți să comunici cu ei. Trebuie să le înțelegi mentalitatea, să știi cum să-i abordezi pe oameni. Știți de unde a venit mentalitatea asta? Pe ăla mai bun de nimic îl trimite misionar. Atât de importantă este misiunea. Asta credem despre valoarea misiunii. Așa că să știți că în ceea ce înseamnă lucrarea de misiune e important să credem că ea este prețioasă, că ea este valoroasă. Când autorul epistolei către evrei, apostolul acesta ne spune să ne uităm ținta la Iisus, în Evrei 12. Vă amintiți versetul acela? Uitați-vă cu băgare de seamă la Iisus, priviți ținta la El, căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, spune. Știți, așa, instantaneu, ce spune să învățăm de la El? Acest criteriu. Ceea ce este valoros te determină la sacrificii. Pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea și a disprețuit rușinea. Și ce spune apostolul ăsta? Uitați-vă și învățați asta de la Iisus. Pentru că Iisus a crezut în ce va primi. Ca urmare a lucrării sale de la cruce, a suferit crucea, a disprețuit rușinea. A rămas pe cruce când au zis, coboară-te de pe cruce. A crezut în salvarea noastră. A crezut în valoarea salvării noastre. A crezut în gloria pe care Tatăl o pregătea. Și asta l-a ținut pe cruce. Studenți, dacă nu credeți asta, e timpul să abandonați, încă puteți. Dacă nu credeți că ceea ce ați ales voi este de cea mai înaltă valoare, este roadă pentru veșnicie. Dacă nu credeți în asta, abandonați. Nu veți reuși. Dacă altele sunt valorile, alea vor intra în competiție cu misiunea voastră. Nu poți să faci misiune. Biserica nu face misiune până când nu crede în aceste valori. Nu-i veți convinge pe oameni să susțină misiunea în biserică până când nu vor crede că este valoroasă. Wow! Ne-au chemat la cel mai important și mai valoros lucru. Să contribuim la ducerea Evangheliei la alții care n-au auzit-o. Asta chiar merită. Hai să o facem. De ce gândim despre asta, frații mei? De ce credeți că Domnul a folosit atâtea ocazii în care să ne spună care e diferența între valori? O spune mai întâi în parabola aceea cu omul care a cumpărat o țarină. Că a aflat că în ea era o comoară. A aflat că era o țarină care era o comoară foarte valoroasă. A vândut tot ce avea. A spus vreodată în pielea acelui om sau vecinului lui. Că a zis, bă, tu ești nebun la cap? Ți-ai vândut casa, ți-ai vândut carul, ți-ai vândut boii, ți-ai vândut plugul, ai vândut tot ca să iei o bucată de pământ. Numai el n-are probleme. Zice, fii liniștit. Pentru că el știe că valorează cât 200 de case, cât nu știu câți boi. Fii tu liniștit. Dragii mei, împărăția și misiunea, lucrarea ei este valoroasă. Până nu crezi în asta, nu te apucă de ea.
Când asta îți devine valoarea, nu te mai poți opri. Nu te mai poți opri, așa cum îți prinzi gustul de euro și nu te mai poți opri. Unde prinzi o ofertă de lucru, unde ai aflat că se câștigă ceva, te-ai dus. Așa este cu misiunea, dragii mei. Dacă vă întrebați, de ce nu fac bisericile misiune, de ce nu-ți preocupați tinerii pentru misiune, nu cred în valoarea ei. Și noi, pastorii, ar trebui să învățăm să predicăm despre valoarea ei. Ne-am obișnuit să spunem oamenilor despre privațiunile vieții creștine. Da, le vestim tinerilor de la început, să știți că dacă vă pocăiți, un pocăit nu face așa, lasă aia. Dragii mei, Iisus n-a făcut așa. El a început cu binecuvântarea fiilor împărăției, cu fericirea. A început cu fericirile predicate pe munte. Voi sunteți fericiții acestei lumi. Voi sunteți bogații acestei lumi. Că ei erau complexați atunci, ucenicii. Și cu asta a început. Le-a spus cât de important sunt. A spus, dacă n-ați mai fi voi, lumea s-ar strica, s-ar împuți. Voi sunteți sarea pământului. Să știți că aveți importanță. Uneori vă întoarceți din misiune și aveți așa regrete. Uite, ăsta a ajuns nu știu ce, asta și-a făcut casă, asta s-a măritat, asta nu știu ce-a făcut. Dacă nu crezi în valoarea aceasta, nu poți să spui, dar nu-i nimic, că eu am luat ce e mai bun, ce e mai de preț. Asta valorează mai mult decât sute de lucruri de astea. Să crezi în asta. Iisus a început și a spus, sunteți atât de importanți. Da, dacă te crezi neimportant, asta e mai important, că s-au făcut doctor, s-au făcut nu știu ce. Recitește, dacă nu mai ești tu, dacă n-ați mai fi voi, lumea ar intra în beznă. Rugați-vă să nu plece luminile, că lumea intră în beznă. Am pus carul înaintea boilor, am vorbit despre privațiuni, despre costul vieții creștine și n-am vorbit oamenilor despre binecuvântare, despre valoarea ei, cu mai mult entuziasm. Să creadă tinerii noștri că sunt importanți, că sunt valoroși când s-au predat lui Domnului cu totul. Să meargă, să-i ducă unde vrea El, unde îi trimite El. Voi sunteți valoroși. Sunteți cei ce dau speranță lumii, ca o cetate pe munte. Dacă n-ați mai fi voi, lumea ar intra în disperare. Misiunea este valoroasă. Când crezi asta, atunci n-ai niciun fel de problemă. Să lași totul și să te duci în misiune. Misiunea este valoroasă, dragii mei, și Domnul o face aceasta când ne spune că efortul pentru lucrarea misiunii este răsplătit. Nu este ușoară. Misiunea înseamnă sudoare, misiunea înseamnă lacrimi uneori și uneori chiar sânge. Poți să ajungi în pericol, în care, mai ales în țări în care sunt mulți dintre misionarii noștri, oricând pot să fie descoperiți, să-și piardă libertatea, să-și piardă chiar viața. Misiunea înseamnă sudoare, lacrimi, sânge. Nu poți să o faci dacă nu crezi că efortul acesta este răsplătit. Nimeni nu face asta degeaba. Dacă nu crede într-o răsplătire. Domnul a spus, veți primi o răsplată. Și apoi, dragii mei, dacă vreți și mai mult despre ce înseamnă valoarea aceasta, uitați-vă în Apocalipsa. În Apocalipsa, între capitolele 18 și 21, sunt puse față în față valorile. Valorile lumii și valorile împărăției. Capitolul 18 începe cu ilustrarea sub forma Babilonului cel mare, a valorilor lumii. Și începe cu marfă de aur, argint, pietre scumpe, mărgăritare, tot felul de soiuri de lemn, de pietre prețioase și se oprește la cele mai nesemnificative lucruri, articole de hrană și îmbrăcăminte. Uitați-vă și recitiți lista aceea din Apocalipsa 18. Sunt valorile lumii. Cea mai înaltă este aurul. În capitolul 21 este Ierusalimul ceresc, cu valorile lui.
Și sunt puse tot așa în ordine. Cea mai înaltă valoare este mielul. Împărăția nu are nevoie de soare sau lună să o lumineze, mielul este acolo. Este în centrul ei. Cea mai mare valoare a împărăției este sursa vieții. E ilustrat apoi râul vieții, pomul vieții este acolo, mielul este acolo. Sursa vieții, a binecuvântării este acolo. Dar nu se oprește aici. Uitați-vă, în capitolul 21 spune apoi despre tot felul de pietre scumpe, temeliile zidului sunt și începe. Și spune acolo la fiecare zid o piatră scumpă, hrisolit, topaz, tot felul de... Și se oprește la cea mai mică valoare, ca și prezentarea. Știți care este? Poți să afișezi Apocalipsa 21:21? Știți care este ultima valoare? Ulița cetății este de aur curat ca sticla curată. Așa se sfârșește. Ulița cetății este de aur curat. 21:21. Versetul 21, anterior. Ultima valoare acolo este praful drumului. Nu cred că nu observați cum sunt puse valorile. Cea mai înaltă valoare din lume este praful drumului împărăției. Imaginați-vă să vedeți pe cineva în parcare, scormonind și umblându-și buzunarele. Și când îi spui, domnule, ce faci aici? Ne strici pavajul. Zice, taci, că are valoare. Sigur, a zice, are săracul probleme cu lămpile. Și ați avea dreptate. Dar care este diferența dintre un creștin, un misionar, care pretinde, care spune că așteptarea lui este împărăția, este Ierusalimul Ceresc, este cununa de slavă și așteaptă și își umple buzunarele cu euro. Nu, e la fel. Aurul este praful drumului împărăției. Când crezi că este valoroasă misiunea, atunci o faci cu convingere. Atunci o faci cu sudoare. Atunci o faci cu sânge, dacă este nevoie. Și fără niciun regret. Știți care este testul înțelegerii valorii misiunii? Respingerea compătimirii. Când veniți din misiune, cineva, sau acum în vacanță, zic că săraca de tine, tu trebuie să mergi să înveți, eu mă duc la plimbare, nu știu unde. Îndrăzniți să-i spuneți, nu sunt săracă. Bă, știu, dar acum n-ai nici bani, trebuie să dai bani în școală, nu-ți dă nimeni bani. Așa este, să știi că am mai puțin bani ca înainte, dar sunt bogată. Și dacă continuă și insistă, cum adică, vorbiți de acea cunună de slavă pe care Domnul pregătește. Și nu faceți pe generoși, știți cum știi că crezi cu adevărat în răsplătirea misiunii, în rodul ei? Nu ești altruist, da? Ne-am învățat și cumva, eu am lăsat totul și m-am dus în misiune, ce altruist sunt eu. M-am dus să le spună alții despre salvare. Mie mi s-a întâmplat că am venit o soră să-mi spună, cumva să aprecieze slujirea mea, să frate, dar mai pot și la școală, și la biserică, și la spital, și la nuntă, și la mormântare. Și o zis, săracul de tine. Și stai. Nu sunt sărac. Bine, dar știu că nu ai bani mulți. Ai dreptate. Dar nu sunt sărac. Păi zice, mai băgat în ceață. Și am spus și să știi că nici nu sunt așa altruist. Nu fac degeaba. Am zis, atunci cum? Am spus, aștept o mare răsplătire. Domnul pregătește o mare răsplătire. Până nu crezi în valoarea misiunii, nu vei ține cont nici de natura ei, nici de urgența ei. Cine nu crede în valoarea secerișului, în roada pe care o strânge, că aceea îi aduce binecuvântare și bucurie, ăla va dormi în timpul seceratului. Și
puneți-vă testul acesta, îndrăzniți când cineva vă compătimește, să-i spuneți, nu mă plângeți. Iisus nu s-a lăsat compătimit pentru că a crezut în asta. Ai zice că, în sfârșit, niște femei au înțeles ce a făcut El pentru lume. Își loveau pieptul și îl plângeau când mergea pe Via Dolorosa. În loc să zică, voi ați văzut? Bine că măcar voi ați văzut ce am făcut eu pentru lume. S-a oprit și a zis, hei, nu mă plângeți pe mine. Cu alte cuvinte, ce aveți? Eu nu sunt de plâns. Dar tu ești cu crucea pe Dolorosa. Așa este. Dar nu o fac degeaba. Valoarea misiunii te ține în misiune. Dacă nu crezi în asta, nu poți să rămâi acolo. Închei spunându-vă ce am citit, am fost în India, în misiune pe termen scurt, am vizitat misionarii de acolo și când am vizitat Calcuta, am fost în locul în care Maica Tereza și-a făcut lucrarea. Cei ce ați citit ceva despre ea, ea s-a dus din Polonia în India și acolo a îngrijit săracii, a strâns copiii, leproșii. Și zice că la un moment dat era acolo un moment din viața ei, când a fost vizitată de un grup de la BBC. Ăștia s-au dus din Anglia și au zis, mai vreau să mergem să facem un reportaj despre ce face femeia asta, să știe toată lumea ce face ea. Numai că surprinderea lor, când a ajuns acolo, ea a zis, n-am timp de voi. Am atâta de lucru că oamenii au nevoie de mine și au zis, dar noi am venit din Anglia până aici, nu puteți, și au zis nu. Și au convenit până la urmă să meargă după ea în timp ce îi ajută pe oameni și să le răspundă la întrebări. Și au mers, ea le răspundea la întrebări până când mizeria a devenit așa de cruntă, ajunsese la locul în care îi bandaja pe leproși. Mirosea mort acolo, când le desfăcea rănile infectate. Și cel ce nu și-a mai putut feri nici pantofii lustruiți și nici costumul impecabil, a scrâșnit din nici și a zis, Doamnă, nici pentru 1.000.000 de lire n-aș face așa ceva. Și scrie acolo că s-a uitat la el și a zis, nici eu. Pentru 1.000.000 de lire n-aș face așa ceva. Ce aștept eu este mult mai valoros. Aștept cu luna aceea de slavă. Dragii mei, haideți să ne rugăm astăzi, Doamne, deschide-ne ochii. Vrem să privim lucrurile prin Duhul, să trecem dincolo de realitatea firească. Recunoaștem că ceea ce ne-a rezervat, ne-a liniștit, a fost această lipsă a realității spirituale din jurul nostru. N-am putut să vedem oamenii pierind pentru că n-au aflat că este o cale a salvării. Se duc înspre moarte. Doamne, ajută-ne să nu mai ezităm. Oamenii mor și noi ezităm. Deschide-ne ochii să vedem valorile acelea. Să privim ca și Iisus la bucuria dinainte. Să putem crede cu adevărat în asta. Când Pavel se roagă pentru cei din Efes, spune să-L cunoașteți pe Domnul, să vă dea un duh de înțelepciune și de descoperire. Și apoi spune, al doilea obiectiv, să vă lumineze ochii inimii, ca să înțelegeți care este bogăția slavei moștenirii Lui pentru voi. Faceți rugăciunea aceasta. Pavel a știut, dacă voi ați ști ce înseamnă alegerea pe care ați făcut-o, să-L slujiți pe Dumnezeu, nimeni nu v-ar putea compătimi. Nimic n-ar putea intra în competiție cu lucrarea voastră. Când stați să alegeți ce fac, unde merg și cum voi alege, nu veți ezita nicio clipă. Vă spune asta, că asta este valoros. Misiune, că asta aduce glorie. Că asta aduce răsplătirea lui Dumnezeu. Vreți să încheiem cu rugăciune de acest fel, sesiunea aceasta? Haideți ridica să stăm înaintea lui Dumnezeu.